Salutare și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Cu voi este Răzvan și astăzi m-am decis să mai filmez un videoclip cu porumbeii mei. Aici am acești porumbei, adică părinții și puii. Puii cam îi mai lăs săptămâna asta cu părinții și o să-i înțărc. O să iau pe toți patru să-i duc în crescătoria mea nouă. Și na, crescătoria asta o să rămână goală, pentru că aici nu mai am porumbei, aici nu cred că o să mai țin. Sau fratele meu cred că o să își fac și el o crescătorie aici. Cred că o să strice acoperișul, să fac un pic mai sus, nu știu, el știe. Și na, cam aici nu prea mai am porumbei, deci numai pe ăștia patru. Și am niște noutăți în crescătoria nouă și haideți să vi le arăt. Haideți că am ajuns și în crescătoria nouă. Deci, uitați porumbei, ei sunt nerăbdători să iasă afară, dar v-am spus, lunea care vine o să eliberez. Așa, o să eliberez pe toți. Deci, să vă spun, m-ar fi achiziția, mi-a luat o achiziție nouă. Acest mascul, nu știu cum să vă spun, este un argintiu așa cu alb pe cap un pic, care l-am împerecheat cu această pagă, cu paga aceasta. Ieri am băgat aici în crescătoria nouă. Așa. Uitați, aici le dau grit, dar mi l-am împrăștiat pe aici pe jos. Deci îl dau grit cumpărat, grit natural. Alba asta de aici a scos și ea pui și o să vă arăt chiar acum. Uitați, masculul stă pe pui acolo și o să mergem chiar acum la ei să vedem ce este aici. Opa, sunt cam sperioși, dar nu toți. Ia uitați, puișorii. Uitați-i. Așa. Au 2 zile de când i-am scos. Ia uitați și puii care i-au scos vânăta. Ăștia sunt primii pui care au fost scoși în crescătorie la mine. Ia uitați-i. Acesta este un pic mai micuț, dar îl hrănește cât de cât. Asta este ăla mare, o să iasă, uitați, un vânăt list pe amândouă aripi, uitați, un vânăt list, sigur. Și uitați și pe cap aici, dacă se vede, o să aibă alb. Deci v-am spus, un vânăt list sau un bălțat, cum să vă spun, dar e un vânăt list. Uitați, pui, aici, și am aici roșia de aici. Stă masculul pe ouă. Au ouă. Roșia cu tigratul. Cu guțanul ăsta. Aici avem pui și aici. La pagul ăla roșu și cu o tigrată. Ia uitați puișorii. Destul de hrăniți. Taică-su este un pag pe roșu. Îl știți din videourile precedente. Aici tot mă uit dacă mi-a scos neagra pui, dar văd că nu. Aici paga stă pe ouă. Gata. Hai să vedem un pic, le mai ai ouăle aici. Le are pe amândouă. Așa sunt femeile mele de foarte blânde, adică blânde că își apără ouăle și puii. Masculii sunt cam sperioși, fug când mă vede. Da, deci uitați, pagul ăla pe roșu de acolo este tatăl puilor ăia de acolo. Așa. Deci da, că v-am spus, cam peste o săptămână am să
am să-i eliberez pe toți. Da, uitați, Pagoș cu Tigrata de acolo, sunt părinții la pui din spate de acolo. Să vedem cum cântă și porumbei. Ia uitați. Astăzi trebuie să mai iau un pui de la cineva. De la un băiat. Trebuie să mai cumpăr un pui. Un alb. Are exact ca asta. Uitați așa. Cu alb pe cap și negru. Puchița cu alb așa. Guțanul ăla îi mănâncă. Adică îi mănâncă. Nu-i lasă să treacă pe acolo prin fața boxii sale. Pentru că roșia stă pe ou acum. Da. Uitați, vânătul ăsta list este tata la pui ăia doi care m-a spus că o să iasă un vânăt list. Și mama este aceasta, o vânătă. Așa. Alba asta de aici este în pereche cu cucul ăla care a dus acolo la pui, care au pui de acolo. Pagul ăsta are ouă cu paga de sus de acolo. Da. Ei sunt nerăbdători și iese afară. Dar m-am spus că cam peste o săptămână o să le dau drumul. Și na, ce să vă mai spun. Am parapetul făcut, pregătit pentru ei. Așa că, na, ce să vă mai arăt. Deci, abonați-vă la canalul meu dacă vreți să mai continui cu episoade noi. Așa, abonați-vă la canalul meu și vă salut!